Anna mergea acasă fără grabă. Acolo nimeni nu o aștepta. Fetele ei, Marina și Cristina, deja de 6 luni trăiau separat de mamă, închiriind apartamente cu logodnicii lor. Așa că, după plecarea lor, Anna a rămas singură în apartament, dacă nu luăm în considerare pisica pufoasă, Marcuise. Fetele Marina și Cristina deja de 6 luni trăiau separat de mamă, cu logodnicii lor închiriind apartamente. Așa că, după plecarea lor, Anna a rămas singură în apartament, dacă nu luăm în considerare pisica pufoasă, Marcuise, singura amintire de la Radu. Ambele fiice lucrau deja, iar după muncă, fiecare avea treburile ei, așa că mama era vizitată rar. Anna se simțea tristă, dar înțelegea că sunt tinere, au viața lor, distracțiile lor. De aceea, toată dragostea și afecțiunea îi reveneau lui Marcuise, pentru care Anna nu avea unde să le reverse. Femeia ar fi fost fericită să aibă alături o persoană apropiată. Dar viața nu se grăbea să-i ofere Anei un astfel de cadou. Bărbatul cu care Anna ar fi putut lega soarta nu apărea nicăieri. Deși Anna, fiind o persoană activă și energică, nu rata nicio ocazie de a fi în mijlocul evenimentelor. Teatre, filme, expoziții. Anna încerca să ajungă peste tot. Tot timpul asculta povești despre cum la vreo prietenă a prietenei ei sau la o verișoară, un cavaler apărea brusc, iar viața, până în acel moment plictisitoare și solitară, începea să strălucească în culori vii. Cum își dorea Anna să îi se întâmple și ei ceva similar? La urma urmei, avea doar 45 de ani. Dar este acesta vârsta pentru o femeie? Nu era deloc bătrână. Arăta minunat și încă visa la dragoste reciprocă, la minuni care i s-ar putea întâmpla. Uneori, Anna își imagina, întinsă în pat și adormind, cum merge pe stradă, iar dintr-o dată, un automobil se oprește lângă ea, iar din el coboară un bărbat impunător și respectabil care o invită să meargă cu el la restaurant. Sau nu, mai bine așa, se plimbă prin parc, iar un sportiv bine făcut se apropie de ea, iar între ei se leagă o conversație. Sau nu, Anna stă în cafenea, iar brusc un brunet se așează la masa ei. De obicei, în acest moment, Anna, reușind să se adoarmă cu povești, adormea, fără a-și finaliza fantezia. Panoul cafenelei stradale s-a aprins cu o lumină neon strălucitoare. Anna trecea pe lângă. Ce? Este un semn. Nu am mai fost aici de mult. Și, oricum, mi-e lene să gătesc cina astăzi. Așa că voi lua cina aici. Stând la masa și așteptând comanda, Anna se uita cu plăcere la vizitatori. Se simțea puțin jenată că a venit singură. În principal, în cafenea stăteau cupluri sau grupuri. Dar, cu toate acestea, Anna simțea că face parte din această mulțime strălucitoare, iar sentimentul de singurătate se estompa. La masa din față stătea un bărbat. Și el venise singur, la fel ca Anna de câteva ori, femeia a prins privirea lui atentă. Obrazul ei s-a înroșit. Și eu încă pot lăsa o impresie, a constatat Anna cu plăcere, corectându-și involuntar coafura și amintindu-și dacă are ruj în poșetă. Ar fi fost bine să-și reîmprospăteze machiajul acum. După câteva minute de priviri tăcute, Anna s-a convins în cele din urmă. Străinul îi arăta interes. Aspectul bărbatului a lăsat asupra ei cea mai plăcută impresie. Era înalt, cu umeri largi, bine făcut și sportiv. Totul, exact cum îi plăcea Anei, era de aproximativ aceeași vârstă cu ea, ceea ce i s-a părut un avantaj. Femeia nu dorea să aibă cavaleri mai în vârstă sau prea tineri. Există astfel de bărbați. Se gândea Anna, privind la străini și întorcându-și privirea cu fior, când se întâlneau privirile. Dar totul, absolut totul la el era perfect. Cum să facă să se cunoască cu el? În acel moment, chelnerița a adus comanda, iar când a plecat, străinul de la masa din față nu mai era. Nu am noroc. Ce să fac? M-am obișnuit. A reușit să se gândească trist Anna, când dintr-o dată a auzit o voce din lateral. Pot să mă așez la masa ta? Anna a fost atât de surprinsă încât a dat din cap. Iar străinul s-a așezat în fața Anei, privindu-o în tăcere. A apărut o pauză stânjenitoare. Anna s-a gândit că el ar trebui să se prezinte sau să o întrebe cum o cheamă. Dar bărbatul tăcea. În cele din urmă, el a spus: Nu mă recunoști? Anna a dat din cap. M-ai confundat cu cineva. Nu ne cunoaștem. Ești Anna? Anna Privalova? A întrebat el cu precauție. Da, a răspuns Anna, confuză. De 100 de ani nimeni nu o mai numise cu numele de fată. Înseamnă că acest om este din trecut. Un coleg de clasă? Nu, nu părea să fie el. Privind mai atent, Anna a simțit brusc că în aspectul bărbatului era ceva vag familiar. Și înainte ca mintea ei să fixeze intuiția care a izbucnit,
a exclamat. Denis? Tu? Dar cum? Asta e imposibil. Dar eu te-am recunoscut imediat. Bărbatul a zâmbit în răspuns. Da, nu te poți uita. Anna, în sufletul Anei, în acel moment, se întâmpla ceva incredibil. A fost pur și simplu transportată aproape 30 de ani înapoi. Acolo unde avea 16 ani. Și unde a trăit prima, cea mai de neuitat, cea mai sinceră dragoste. Anna Privalova era cea mai simpatică fată din clasa a 9-a, sau poate chiar din întreaga paralelă. Așa cum se spune, nu avea lipsă de pretendenți. Anna a fost crescută de mama ei. Tatăl ei nu a fost niciodată prezent, iar la toate întrebările despre el, mama răspundea de obicei cu supărare și furie. Fii atentă, nu te încurca, ca mine, nu te gândi să te legi de primul bărbat care ți iese în cale. Și, în general, caută un soț care să poată întreține familia, altfel vei trăi ca mine. Mama putea fi înțeleasă. Ea o creștea pe Anna singură, fără nicio ajutor. Banii în familie erau catastrofal de puțini. Se descurcau de la salariu la salariu, așa cum se spune. Și când au venit anii 90, a devenit și mai rău, supraviețuind cum puteau. Anna tocmai era în clasa a 9-a și dorea atât de mult să fie la modă, frumoasă, îmbrăcată ca celelalte colege. Dar a cere mamei bani pentru o fustă nouă era inutil. Oricum nu îi va da, și va mai și ține o predică, să caute un bărbat înstărit. Să se căsătorească cu el cât mai repede, să nu mai depindă de mama ei. Poate că va începe să o ajute pe mama, nu să ceară ceva de la ea. După ce a ascultat de câteva ori predicile mamei, Anna, cu banii economisiți de la mesele de la școală, a cumpărat pe căi o revistă foarte la modă pe atunci, Burda. Doar că celelalte fete din clasa ei cumpărau revista pentru imaginile lucioase, pe care le studiau pentru coafuri și machiaj, iar Anna pentru tiparele dorite. Noaptea, Anna își cosea o fustă nouă, pantaloni la modă sau o bluză. Așa se descurca. Și, după sfatul mamei, a început să ia comenzi pentru a coase haine la domiciliu. Mama era mulțumită. Totuși, când Anna cerea permisiunea să iasă la o întâlnire, mama era aproape întotdeauna împotrivă. Toți colegii Anei erau, în opinia mamei, fără perspective. Caută un soț înstărit, mai în vârstă decât tine, cu apartament și salariu. Ești o fată frumoasă, la modă, ai atâția admiratori. Nu-ți voi permite să te întâlnești cu nimeni fără viitor. O sfătuia mama pe Anna după clasa a 9-a. Anna a intrat la un colegiu tehnic, așa cum se numeau atunci actualele colegii. Își dorea foarte mult să rămână la școală, avea cunoștințe și învăța bine. Dar, din nou, mama a decis. Nu are rost să pierzi încă 2 ani la școală, draga mea. În timp ce colegii tăi își șterg băncile, iar apoi mai petrec încă 5 ani alergând la institute, vei obține o profesie bună, bine plătită și vei trăi ca în ulei. Acolo, la colegiul tehnic, sau, pe scurt, la colegiu, Anna a fost copăleșită de prima, mare, serioasă, iubire totală numită Denis. S-a întâmplat pe 2 septembrie, când Anna a ieșit de la ultima ei lecție. În coridoarele școlii era aglomerație. Tinerii nu se ceremoniau unii cu alții. Era bine dacă reușeai să te ferești, altfel te puteau călca. Ieșind din clasă, Anna s-a trezit brusc în mijlocul unei mulțimi agitate. A fost prinsă, învârtită și dusă, iar apoi a fost literalmente aruncată în brațele unui băiat. Anna s-a speriat și s-a gândit că acum o vor lovi sau o vor călca, dar mâinile puternice au scos-o cu grijă din mulțimea zgomotoasă într-un mic coridor, unde nu era nimeni, doar Anna și cei care dețineau acele mâini puternice. Ce faci? Nu te uiți în jur. Nu ai văzut? Studenții mai mari se grăbesc. Aceștia te pot călca. Bullying-ul nu a fost anulat. O certa străinul pe Anna, ești nouă, nu-i așa? Anul întâi? Anna a dat din cap, iar băiatul a adăugat cu bâlândețe. Hai, te duc măcar până la cantină, altfel te vei pierde sau vei cădea din nou în fața cuiva. Mă cheamă, de altfel, Denis. Dar pe tine cum te cheamă? Anna a răspuns fata, aproape plângând. Hei, ce ai? O să te oprești. Denis s-a îngrijorat și s-a oprit. Anna în acel moment și-a ridicat ochii de la podea și l-a privit pe salvatorul ei. Și totul. Denis a dispărut imediat. Așa cum a recunoscut mai târziu Anna, s-a îndrăgostit în aceeași clipă în care i-a văzut ochii mari, în care stăteau lacrimi. Pentru Anna, la fel ca și pentru Denis, a fost primul sentiment mare și adevărat. I se părea că o astfel de dragoste, ca cea dintre ea și Denis, nu a mai avut nimeni niciodată. Prietenele ei erau invidioase. Ce noroc ai, Anna! Ai prins un astfel de frumos.
Și cât te iubește. Anna suspina prefăcut. Și ce folos de acea dragoste, dacă nici el, nici eu nu avem nimic? De fapt, Anna nu-i păsa cât de bogat era logodnicul ei, dar mama nu o lăsa în pace. Desigur, nu o mulțumea pe iubitul fiicei. Nu pentru asta a crescut-o pe Anna, ca să o dea pe mâna unui sărăntoc și ca fiica ei să trăiască o viață la fel ca mama. La început, Anna nu dorea să asculte nimic, dar treptat, din păcate, cuvintele mamei se așezau pe suflet ca o piatră grea. Și nu odată, ci de 2 ori, Anna se gândea. Cum vor trăi ei cu Denis mai departe, dacă se vor căsători? Fata a început să-i pună lui Denis întrebări la care el răspundea cu glume. Anna, suntem încă prea tineri ca să ne gândim la apartamente și comode. Ești ca o bătrână. Ce farfurii, ce lenjerie de pat. Hai mai bine la film. La ultimul seans de noapte biletele sunt mai ieftine. La început, Anna era de acord cu Denis. Și, într-adevăr, erau încă atât de tineri. La ce le-ar folosi să se gândească la apartamente, pereți, blănuri de nurcă? Să se îngrijoreze mama de astfel de lucruri. Dar ei, Anna și Denis, aveau cel mai important lucru, dragostea, și nu aveau nevoie de nimic altceva. Dar, treptat, mama a reușit să o convingă pe fată. Anna a început să se gândească, dar ce se va întâmpla dacă ne vom căsători? Unde vom merge să locuim? Mama nu ne va lăsa cu siguranță la ea? La Denis acasă sunt și frații mai mici, acolo e și mai multă aglomerație. Nu avem bani să închiriem un apartament, 2 studenți. Și ce să facem? Și dacă apar copii? Toate aceste gânduri nu o speriau pe Anna, dar o făceau să se gândească. Denis a observat că Anna se gândea tot mai des la ceva, că a încetat să mai râdă, că preferă să rămână acasă în loc să se plimbe. Am luat comanda. Dimineața trebuie să cos o rochie pentru o clientă constantă. Plătește bine, nu pot să o pierd. Și mai avem timp să ne plimbăm. Întâlnirile cu Denis deveneau tot mai rare, iar cuvintele mamei, care nu uita să-i reamintească că un astfel de sărăntoc nu-i trebuie fiicei ei, își făceau și ele treaba. Într-o zi frumoasă, când Anna a venit acasă de la școală, mama a spus: "Draga mea, avem oaspeți. Îți amintești de mătușa Mila?" Anna nu-și amintea, dar părea că mamei nu-i păsa. În mijlocul camerei era o masă acoperită, la care stătea această mătușă Mila, iar lângă ea un tânăr, destul de simpatic. "Anna, cunoaște-le, acesta este Dima, fiul mătușii Mile, era student la o universitate prestigioasă, era în anul 5 și deja l-aștepta un loc călduț într-un institut de cercetare științifică, cu un salariu bun și perspective. Și, desigur, avea un apartament propriu. Părinții s-au străduit. Un alt logodnic pentru fiică. Iar Dima a fost invitat exact în calitate de logodnic, mama Anei nu s-ar fi uitat la el. A doua zi, Dima a invitat-o pe Anna la teatru. Ea a vrut să refuze, dar mama a intervenit. "Du-te, draga mea. Ce e așa? Măcar o dată să petreci timp cultural. Altfel, acesta al tău. Te poate duce doar în parc să te plimbi gratuit." A doua zi, când Anna și Denis s-au întâlnit în cantină la prânz, el a întrebat: "Ascultă, unde ai fost ieri? Am trecut pe la tine, voiam să te invit la o plimbare, dar mama ta a spus că deja te plimbi." "Da, am fost cu o prietenă la cumpărături." "Neobișnuit pentru mine," a mințit Anna, nu înțelegea de ce a făcut asta. De fapt, a fost doar la teatru cu un cunoscut. Și nu a făcut nimic rău. Sau poate totuși a făcut. Anna era frământată de gânduri, îndoieli. Nu înțelegea dacă a acționat corect sau nu. Și dintr-o dată, se simțea foarte supărată pe Denis. Totul e din cauza lui. Dacă i-ar fi plăcut mamei, dacă ar fi gândit măcar puțin la viitorul nostru, nu ar trebui să-i mint în față și să mă fac roșie. Seara, când Anna se întorcea de la școală acasă, Dima o aștepta la intrare cu un buchet uriaș de trandafiri albi. Anna a rămas uimită. Nimeni nu-i dăduse vreodată flori atât de frumoase. Denis putea să cumpere maximum 3 trandafiri, iar aici era un întreg buchet. Nu se putea număra. Trebuie să spun că acum toate seriile Anna le petrecea cu Dima, nu că s-ar fi îndrăgostit, dar mama încuraja foarte mult aceste plimbări împreună. "Bravo, draga mea! Despre un astfel de logodnic pentru tine am visat. Numai să nu-l ratezi, te rog." Anna se simțea tot mai confuză. Minciuna pe care o turna asupra lui Denis creștea ca un bulgăre de zăpadă. Nu putea continua așa mult timp. Mai ales că Dima începea să se arate insistent în curtele sale. Anna nu putea decide pe cine să aleagă, dragostea sau bunăstarea,
pe Denis sau pe Dima și în timp ce se gândea, soarta a decis pentru ea. Se întorceau acasă dintr-un film. La intrare, Dima a început brusc să o sărute pe Anna și, ca într-un roman prost, în acel moment, din colț a apărut Denis, care se îndrepta spre Anna în vizită. Desigur, a văzut totul. Anna s-a gândit mai întâi că acum o va lovi pe ea sau pe Dima, dar Denis doar și-a strâns pumnii, a privit cu dispreț la cuplu, s-a întors și a plecat. Așa că Anna și Denis nu au mai comunicat. De fapt, ea a vrut și chiar a încercat. Trebuia să explice cumva totul. Dar Denis, de fiecare dată, de îndată ce o zărea pe Anna în coridoarele școlii, dispărea undeva. Nunta a fost organizată zgomotos și grandios. Părinții lui Dima nu au economisit bani. Totuși, fiul unic. După nuntă, tinerii s-au mutat în apartamentul lui Dima. Anna nu se mai sătura. Ce fericire! Un apartament propriu, separat și mobilat cu mobilier și aparatură de uz casnic, conform celor mai recente tendințe. Mama era în nirvana și nu făcea altceva decât să se laude prietenelor despre cât de bine s-a căsătorit fiica ei. Anna încerca să nu se gândească la Denis. În curând, și-a spus că nu a fost deloc dragoste. A fost doar o îndrăgosteală de copil. Dar cu Dima avea exact ceea ce era mai important. Cu el totul era serios. După 6 luni, Anna a rămas însărcinată, iar așteptarea fericită a primului copil a pus complet în umbră ultimele amintiri despre Denis. Uneori, el îi apărea în vis, dar ea își spunea că nu înseamnă nimic, absolut nimic. Ecografia a arătat că Anna și Dima așteaptă gemeni, 2 fetițe. La început, Anna s-a simțit confuză, speriată că nu se va descurca. Vom angaja o bonă, dacă e cazul, a asigurat-o Dima fără griji. Până atunci, el terminase de mult studiile și lucra. Munca era stresantă, uneori soțul nu era acasă până seara târziu. Și Anna, așteptând în zadar, după ce a încălzit cina pentru a 5-a oară și aceasta s-a răcit din nou, mergea să doarmă singură. Ce vrei? Asta e munca. De la mine nu depinde nimic. Se ferea Dima de reproșurile Anei. Prietena Ecaterina i-a spus odată Anei: ești sigură că el întârzie seara la muncă? Poate are o amantă? Anna mai târziu povestea asta mamei, iar aceasta se revolta. Ecaterina te invidiază. Ce bine! Ar vrea și ea un astfel de soț. Dar nu reușește. Așa că îți strică dispoziția. Nu o asculta, draga mea. Despre Denis, Anna auzea uneori știri de la cunoștințele comune. El s-a căsătorit aproape în același timp cu Anna, se părea că soția lui aștepta și ea un copil, la fel ca Anna, dar Anna încerca să nu asculte aceste știri. De ceva, orice menționare a lui Denis îi provoca durere. De parcă o înfingeau brusc cu o ac lungă și ascuțită și îi devenea greu să respire. Ultima lună înainte de naștere, Dima aproape că nu apărea acasă. O săptămână în deplasare, un simpozion în străinătate, o muncă intensă. Anna se temea că va naște singură și nu va avea pe nimeni să o ajute. Dar, din fericire, în momentul în care au început contracțiile, Dima era acasă. S-au pregătit repede, iar soțul a dus-o pe Anna la maternitate, iar la câteva ore după aceea, ea deja își ținea fetițele în brațe. Se uita la ele cu lacrimi de emoție și nu credea cum a putut trăi înainte fără ele. Anna, servește-te! Vecina de la pat a întins Anei un măr verde. Tocmai hrăniseră copiii, Anna cu fetițele ei, iar vecina cu băiatul. Copiii snopeau dulce, iar mamele tinere vorbeau încet, discutând ce nume vor da copiilor lor, cum au decurs nașterile și, în general, despre maternitate. Afară, din fereastra maternității, s-a auzit o voce. Iulia! Vecina s-a trezit. Anei vocea i s-a părut familiară. În interior, totul a tremurat. Era Denis. A rămas nemișcată, iar în timp ce vecina de la pat vorbea cu soțul ei, Anna zăcea liniștită, ca un șoricel. Așadar, pe cine a ales Denis? De ce a ei? Nu mai este. Se uita din ascunzătoare la Iulia. Nimic special. O fată obișnuită. Eu sunt mult mai frumoasă, s-a gândit Anna cu gelozie. Dar imediat s-a miustrat. Ce-i pasă ei pe cine s-a căsătorit fostul ei iubit? Ar trebui să se bucure pentru el, nu să fie supărată. Ar fi fost mai bine să sufere Denis toată viața după ea? S-a căsătorit, fericit, are un fiu. Soția, se pare, este o fată bună, deși o șoricică cenușie. Știe el că ai născut deja? A întrebat Iulia, zâmbind fericit, după ce a vorbit cu soțul. Este fericit că are fetițe. Denis al meu a vrut foarte mult un băiat. În cuvintele Iuliei se simțea o mândrie ascunsă.
Era mulțumită că soțul ei era fericit. Dima al meu a vrut de fapt o fetiță, iar acum are 2. O fericire dublă. A mințit Anna, Dima nu-i spusese nimic de acest fel. Cine se naște? Aceea se naște. De obicei, auzea de la el. Anna vine pentru că lucrează mult. El este șeful meu de departament. Știi cât de responsabil este? Da, înțeleg. Iar al meu lucrează la uzină. Ca muncitor simplu, a spus Iulia cu o ușoară invidie. În general, până nu a venit soțul tău, nu te sfii, ia mereu mere. Anna s-a gândit. Au trecut deja 2 zile de la naștere, iar soțul nu era. Nu putea găsi măcar o oră în programul său aglomerat? Era supărător? Totuși, nu era un eveniment obișnuit. În timp ce Anna se îngrijora, au venit și vizitatori la ea, mama și părinții soțului. A arătat prin fereastră fetițele, s-a uitat la fețele fericite ale rudelor și a simțit o ușurare în inimă. A doua zi, soțul a venit să o viziteze pe Anna cu fetițele, iar Anna s-a liniștit complet. La vecină, Denis venea în fiecare zi, iar Anna asculta zilnic vocea lui fericită. În acele momente, încerca să iasă din cameră. Era neplăcut pentru ea că cuvintele bâlâânde și tandre care se auzeau de afară nu erau pentru ea. Ziua externării Anna a reținut-o mult timp. A așteptat pe Dima aproape până seara. În cele din urmă, el a apărut. S-au așezat în mașină. Dima a tăcut pe tot parcursul drumului. Anna a decis că așa se simțea din cauza responsabilității crescute. Nu-i de mirare, duce 2 fetițe. Așa că Anna vorbea neîncetat. Atât de mult îi era dor de comunicarea cu soțul. Întreba fără încetare dacă a reușit să monteze pătuțurile cumpărate dinainte, dacă a verificat căruciorul, dacă a făcut curățenie în apartament. Dima tăcea. Oh, dar unde mergem? S-a trezit Anna, văzând că drumul pe care merge mașina nu duce deloc spre casa lor. La mama ta, a răspuns Dima, după o pauză. Acum venim și îți explic totul. Anna s-a îngrijorat. S-a întâmplat ceva? A fost o inundație acasă? Vecinii de sus i-au inundat? Dima a început o renovare? În cele din urmă, Anna s-a gândit. Dar ce dacă soțul voia să decoreze apartamentul pentru întoarcerea ei? Acum este la modă. Se pun baloane, litere strălucitoare, pliante. Probabil de aceea o duce la mama ei, pentru a avea timp să pregătească totul. Așa că Anna s-a liniștit și restul drumului a mers fără griji. Ambele fetițe dormeau liniștite în sacii lor roz. În cele din urmă, au ajuns la casa unde locuia mama și unde Anna a locuit recent. A ieșit din mașină și a luat ambele fetițe în brațe. Dima a ieșit și, în loc să o ajute pe Anna cu fetițele, a spus: Nu știam cum să-ți spun. Nu mai locuim împreună. Toate lucrurile tale vor fi aduse aici astăzi. Îmi pare rău. Așa a ieșit. Trebuia să ne despărțim de mult, dar aici, această sarcină, maternitate, a fost cumva nepotrivit. Și acum este potrivit? A întrebat Anna, confuză, fără să înțeleagă nimic. Ce s-a întâmplat? E o glumă? S-a uitat în jur, sperând că acum, dintr-o dată, vor apărea prietenii și rudele și se vor grăbi să o felicite. Dar nu era nimeni. Trebuie să plec, îmi pare rău, nu pot să mă întârzi. A spus Dima și a plecat. Mașina lui a dispărut după colț, iar Anna a stat încă 10 minute pe stradă cu 2 copii în brațe, având senzația că a fost pur și simplu călcată de acea mașină. Anna a auzit vocea mamei. Aceasta stătea pe balcon și o privea pe Anna cu o expresie de nedumerire totală pe față. De unde ești aici? Anna a suspinat și, cu greu deschizând ușa în hol, a mers spre lift. Mai târziu, prietena Ecaterina, cu care Anna s-a certat și a încetat să mai fie prietenă după aceasta, a povestit că, de fapt, Dima avea de mult o altă iubită, iar până în momentul în care Anna trebuia să meargă la maternitate, noua iubită a soțului deja aștepta un copil. Și a pus problema în mod serios. Dima a fost nevoit să facă o alegere. Anna nu înțelegea de ce Ecaterina a ascuns totul de ea. Dar cum să-ți spun? A răspuns Ecaterina. Ai putea să naști prematur din cauza stresului. Și nu voiam să mă bag în relațiile voastre. Să fiu vinovată. Dar ți-am dat de înțeles. Îți amintești? Anna își amintea cu adevărat cum Ecaterina a spus ceva de genul acesta, dar acum nu era mai ușor. Și era supărată că despre infidelitatea soțului știa oricine, numai ea nu. Nu, dar ce om rău! S-a revoltat mama. Nu mă așteptam la așa ceva de la el. Și tu unde te uitai? Ești și tu bună. A sărit mama pe Anna.
Nu ți-ai dat seama? Dacă soțul este mereu absent, înseamnă că ceva nu este în regulă. Trebuia să-l urmărești. Să-l aduci la lumină și să o elimini pe acea fată. Anna era atât de deprimată încât nu avea puterea să se certe cu mama. Iar în minte îi răsuna vorba fostei prietene Ecaterina din ultima lor discuție. Ce ai vrut? Îți amintești de legea bumerangului? L-ai înșelat pe Denis și l-ai aruncat, iar acum ți s-a întâmplat exact la fel. Acesta este bumerangul care a venit la tine. Mama a încercat să recupereze bunurile de la Dima, apartamentul, dar totul a fost în zadar. Lucrurile fuseseră cumpărate înainte de căsătorie, așa că Anna nu putea pretinde nimic. Ea însă și se afla într-o depresie atât de profundă încât nu-i păsa dacă avea ceva sau nu. Atenția Anei era concentrată doar asupra fiicelor, iar în rest era ca o plantă, mișcându-se în tăcere prin apartament, fără a simți nicio emoție. Mama nu se sătura să o certe pe Anna, nu-i plăcea că acum în casă erau imediat două fetițe mici, care plângeau mereu, cărora le erau necesare scutece și pampers, precum și o mulțime de lucruri pentru copii. Nici nu mai vorbim despre faptul că somnul liniștit și zilele pașnice puteau fi uitate pentru mult timp. Nu, desigur, bunica proaspăt ieșită din rolul de bunică își iubea nepoatele, Marina și Cristina, dar totuși ar fi fost mult mai liniștit dacă Anna și fetele ar fi locuit undeva în altă parte. Iar ea ar fi venit din când în când să le viziteze. Părinții lui Dima, la început, au fost și ei șocați. Au luat partea Anei și l-au convins pe fiul lor să se întoarcă în familie. I-au promis Anei: nu te îngrijora, fiică, îl vom face pe acest idiot să înțeleagă totul. Noi înșine nu înțelegem ce s-a întâmplat. Fii liniștită, vom face totul pentru a vă împăca. Dar, după un timp, tonul părinților lui Dima s-a schimbat. Au început să sune din ce în ce mai rar, nepoata aproape că nu o mai vizita. Apoi au dispărut complet din vedere. Anna a sunat-o pe mama lui Dima pentru a întreba ce mai face. Oh, Anna, nu te-am recunoscut. Îmi pare rău, acum nu am timp să vorbesc, avem un eveniment atât de important, s-a născut un băiat pentru Dima, te sun mâine. Desigur, mama lui Dima nu a întrebat nimic despre nepoate și nu a mai sunat. Anna a vrut adesea să-l sune pe Dima pentru a-l convinge să se întoarcă, dar de fiecare dată oprea un singur lucru. În minte îi răsunau cuvintele neplăcute ale Caterinei despre bumerang. Ce prostie, a gândit Anna, a găsit să compare. Dima s-a comportat ca un laș cu mine, iar eu nu am făcut la fel cu Denis, își spunea Anna, deși în adâncul sufletului știa că exact așa a procedat cu Denis și ea a început o nouă relație în spatele lui, fără să-i spună nimic până în ultimul moment. Cu ce era ea mai bună decât Dima? Cu nimic. Și, într-adevăr, era o provocare să vorbească despre bumerang, oricât de neplăcut ar fi fost să conștientizeze asta. A trecut timpul. Fetele au crescut și au început grădinița. Mama, oricum ar fi fost ea și oricât de mult ar fi certat-o pe Anna, simțea o vină. La urma urmei, la insistențele ei, Anna l-a ales pe Dima și cu fetele, mama Anei a ajutat-o, altfel ar fi fost greu. La început, Dima încă plătea pensie alimentară, dar apoi a semnat un contract cu un institut de cercetare din Elveția și s-a mutat acolo cu toată familia. Și, cu timpul, și-a mutat în Elveția și părinții. Desigur, nu se mai putea vorbi despre pensie alimentară. Dar până atunci, Anna și-a revenit treptat. Activitatea pe care cândva o considera doar o mică ajutor financiar și sprijin, și anume cusutul, s-a transformat treptat în principala ei muncă. Anna avea gust, simț al stilului, ordine și viteză în realizarea lucrurilor, așa că nu avea lipsă de cliente. În curând, Anna, după ce a reflectat, a renunțat la locul ei de muncă principal și s-a dedicat exclusiv confecționării de haine. Nu se temea pentru viitorul ei și al fiicelor, deoarece tuturor le place să se îmbrace, să arate bine, iar cine știe să coasă nu va rămâne niciodată fără o bucată de pâine. Viața a continuat. Anna, cu timpul, s-a regăsit și s-a liniștit. Chiar a uitat de fostul ei soț, ca un coșmar. Cu atât mai mult cu cât nici el, nici părinții lui nu dădeau niciun semn de viață, nici Anei, nici fetelor. Anna nu își amintea nici de Denis. Pur și simplu și-a interzis. Știa că el are o familie bună, o soție iubitoare, un fiu. Era fericit. De ce să-l deranjeze? Și nici nu s-ar fi îndrăznit să-i reamintească de sine. Chiar dacă, cu ani, a înțeles că Denis a fost singura ei adevărată dragoste. Iar Dima a fost doar o iluzie, o fantezie pentru o tânără naivă. Fetele mergeau deja la școală când mama a murit brusc. Plângând-o, după ce a suferit perioada necesară, Anna a simțit în timp că abia acum, când a rămas singură, a devenit cu adevărat liberă. Întreaga viață a fost sub sabia lui Damocles,
opinia mamei, singura corectă. Se temea mereu să nu facă ceva împotriva cerințelor mamei. I se părea că, dacă ar face ceva în contradicție cu cerințele ei, viața s-ar distruge imediat. Cu toate acestea, s-a dovedit că viața nu se distruge deloc. Dimpotrivă, Anna, doar rămânând fără mamă, a început să trăiască din plin. S-a uitat în jur și a realizat că lumea este mult mai mare decât familia și munca. Și că este încă tânără și atrăgătoare și nu vrea să trăiască singură. Și mai vrea să meargă din nou la cinema, la teatre, să se apuce de dansuri, să învețe engleza, să facă o călătorie în străinătate. Despre toate acestea, în timpul vieții mamei, Anna nici măcar nu a visat. Uneori, Anna a avut și romane. Și, deși acestea nu s-au terminat cu nimic, Anna tot credea că, într-o zi, va întâlni pe cineva de care se va îndrăgosti cu adevărat. Și cum este să iubești cu adevărat? Anna știa cu siguranță. Fetele au crescut, iar fiecare a avut viața ei. Anna, amintindu-și de cum s-a terminat controlul total din partea mamei, nu s-a amestecat în viața fiicelor și, mai mult decât atât, nu le-a întrebat despre cum își construiesc relațiile cu tinerii lor. Fiicele apreciau această încredere și uneori îi povesteau Anei despre cum le merge. Marina se întâlnea cu un student de la Academia Veterinară, viitor medic veterinar. Iar logodnicul Cristinei lucra pentru tatăl său. Acesta avea o afacere mică, dar solidă, de fabricarea mobilierului la comandă. Anna acum chiar înțelegea în unele privințe pe mama ei. Se bucura și ea că ambii logodnici ai fiicelor ei ar putea asigura o familie în viitor. Și, la fel ca mama, Anna considera că acum nu este nevoie ca fetele să se grăbească cu nunțile. Dar avea destulă înțelepciune să nu o spună cu voce tare. Și, în general, considera că fetele sunt destul de inteligente pentru a înțelege singure acest lucru. La ce s-a gândit? Vocea lui Denis a scos-o pe Anna din amintirile care o copăleșeau. Îmi pare rău, s-a rușinat Anna. Ce ai spus? Am spus că nu te pot uita. Iar eu nu m-am gândit deloc la tine în toți acești ani. A mințit Anna, nu era chiar potrivit să spună că s-a gândit la Denis foarte des, iar lui nu-i păsa. Cum ai ajuns aici? A întrebat Denis. Nu voiam să cină singură, a răspuns Anna și s-a oprit. Acum Denis va ghici că nu are pe nimeni. De ce singură? Mi s-a spus că ai fiice. Răspunsul lui Denis a clarificat totul. A dat de înțeles că știe cum și cu cine a trăit Anna în toți acești ani. Ei aveau deja viața lor. Logodnicii trăiau separat. Iar eu nu mă opun. Nu trebuie să stau tot timpul la fusta mea. I-am spus același lucru fiului meu când a anunțat că se mută într-un apartament închiriat. Apropo, am venit aici pentru o întâlnire cu el și logodnica lui. A decis să mă prezinte. Spune că este o fată bună. Sper că așa este. Conversația a trecut treptat la discuția despre copii, iar Anna a fost fericită de asta. Nu-i plăcea deloc să povestească de ce a rămas singură și să asculte cum trăiește fericit cu soția lui Denis. Tată, uite-ne și noi! S-a auzit din spatele Anei, dar nu a apucat să se întoarcă, că a auzit o altă voce, vocea fiicei sale Cristina, exclamând: Mama? Cum ai ajuns aici? Anna a prins privirea confuză a lui Denis și s-a întors. La masa lor s-au apropiat fiica ei Cristina și cu ea un tânăr, logodnicul fiicei, Pavel. Anna îl mai văzuse de câteva ori, dar doar acum a realizat cât de mult seamănă el cu Denis. Nu înțeleg nimic, a exclamat Cristina. Mama, ce se întâmplă? Da, tată, explică-ne, a adăugat Pavel. Pavel, pentru început, prezintă-mi fata ta, apoi ne vom așeza cu toții, ne vom liniști și vom clarifica totul. Deci și acum, se pare că totul este clar. Fiica seamănă foarte mult cu mama. O jumătate de oră s-au lămurit între ei, până când au aflat că nu au existat teorii ale conspirației. Nimeni nu a urmărit pe nimeni, iar tot ce s-a întâmplat a fost doar o întâmplare. E interesant, tată. Nu m-am gândit că tu și mama Cristinei ați fost cândva cunoscuți. Da, nici eu nu m-am așteptat. Nu ne-am mai văzut de foarte mult timp. Ultima dată a fost înainte de nașterea ta. Îți dai seama, dar eu și Cristina avem ziua de naștere în aceeași zi, a spus Pavel. Adevărat, coincidență fantastică. Consider că este un semn. În timp ce se mirau de diferitele coincidențe, Anna a spus, fără să vrea. Dar voi, Cristina, vă cunoașteți din prima zi în care v-ați născut. Ați stat unul lângă altul în pătuțuri speciale în aceeași cameră. Și nici nu bănuiați că, după 20 ceva de ani, veți deveni logodnici. Seara a trecut atât de plăcut, cum Anna nici nu putea visa. Aproape că nu s-a supărat că cu Denis nu poate fi nimic.
Era atât de fericită să-l vadă și atât de fericită să-și vadă copiii zâmbind. Sau poate că este un efect secundar al legii bumerangului. S-a gândit Anna pentru că, dacă într-un loc totul este rău, trebuie să existe undeva ceva bun, ce lipsește acolo unde totul este rău. Legea echilibrului energiei nu a fost anulată niciodată. M-am privat de fericirea de a fi cu Denis, dar acum fiica mea va avea fericirea ei, cu fiul lui. Anna, ceva, ești atât de gânditoare toată seara, a spus Denis. Copiii între timp plecaseră, iar Anna și Denis au rămas singuri la masă. Îmi pare rău, a spus Anna, gândindu-se. Probabil că și eu trebuie să merg acasă. Anna s-a simțit brusc stânjenită că stă aici toată seara cu soțul altcuiva, gândindu-se la el. Te conduc, a spus decis Denis, ridicându-se de la masă. Probabil că trebuie să mergi acasă. Nu-i nimic, ne plimbăm. Nu va strica. Au mers în tăcere prin orașul nocturn. Anna era atât de copăleșită de evenimentele de astăzi, încât avea nevoie de timp pentru a le procesa. Și a înțeles că poate că nu va mai avea o altă șansă. Așa că a spus: atunci nu m-am scuzat niciodată față de tine. Știu că acum este deja prea târziu. Pur și simplu îmi pasă să știi. Îmi pare rău pentru ce am făcut. Și cel mai puțin mi-am dorit să te rănesc. Și eu știu, a răspuns simplu Denis. Nu ai fi făcut niciodată intenționat rău. Pur și simplu așa s-au aranjat circumstanțele. Anna a simțit o ușurare. Nu se supără. Când a sunat-o pe Denis a doua zi, nu s-a mirat. De parcă așa a crezut. El va suna. Ieri nici măcar nu am vorbit cu adevărat. Ne-am amintit mai mult de trecut și am discutat despre copii. Ce părere ai despre a continua comunicarea diseară? Anna s-a bâlbâit. Întâlnirea de ieri a fost o întâmplare. Din cauza ei nu se putea învinovăți, dar dacă merge astăzi, va părea că, fără să vrea, îi va face rău Iuliei, soția lui Denis. E interesant. Își amintește Iulia de mine? Anna, mă auzi? Ești de acord să ne întâlnim diseară? A repetat Denis întrebarea. Mi se pare că este incomod. Ești căsătorit, ai o soție bună, nu vreau probleme. Dacă te oprește doar asta, atunci cu siguranță trebuie să ne întâlnim și să vorbim. Promit, toate îngrijorările tale nu au temei. Anna nu avea de ales decât să fie de acord. Cu atât mai mult, având în vedere că, judecând după tot, ea și Denis urmează să devină rude dacă copiii se căsătoresc. Așa că nu va putea să se ascundă de el. Și Anna dorea foarte mult să se ascundă, pentru că a înțeles încă de ieri. Sentimentele pe care le-a avut cândva pentru Denis nu au dispărut nicăieri. Pur și simplu, până acum, au fost ascunse undeva adânc în suflet. Și Anna nu le-a dat voie să iasă, iar ieri s-au eliberat de la sine. Anna a simțit asta în special când mergeau prin orașul nocturn. În mod involuntar, își imagina că are din nou 18 ani, o viață lungă și fericită în față, și nimeni din lume nu le poate opri. Dar Anna știa că între ei nu mai poate fi nimic, și nu era vorba doar de Iulia, ci mai ales de ea însăși, de fapta ei. Și, deși Denis spune că a iertat-o de mult, ea însăși nu se va ierta niciodată. Cafeneaua nu s-a schimbat de la ultima seară, dar pentru Anna totul era nou astăzi. Pentru că Denis era lângă ea. Când a venit, el o aștepta deja la masă cu un buchet de flori. Anna s-a rușinat. Nu era nevoie. De ce? Am vrut foarte mult. A întrerupt-o Denis. Și nu te contrazice. Dar înțelegi că nu pot să le iau. Poți și vei lua. Iar în ceea ce o privește pe Iulia, acum îți explic totul. Deși nu voia deloc să abordeze o temă atât de dureroasă. Anna a văzut că ochii lui Denis au devenit chiar triști. Și în acel moment, înainte ca el să-i spună ceva, a realizat brusc. Iulia nu mai este. Povestea lui Denis a confirmat acest lucru. Se pare că Iulia a murit acum 10 ani. Totul a început cu o simplă răceală, iar femeia, fără să-i acorde importanță, a continuat să meargă la muncă. Nu s-a dus la doctor. Iar când a devenit clar că boala progresează, era deja prea târziu. Iulia a murit din cauza unei gripe obișnuite. S-a stins. Practic, în decurs de o săptămână. Așa că, vezi, am dreptul să dăruiesc flori cui vreau. A încheiat Denis cu tristețe. Și imediat, realizând, a adăugat. Nu te gândi la nimic rău. Până astăzi nu am vrut să le dăruiesc nimănui. Dar acum sunt foarte fericit că ne-am întâlnit și, dacă sunt sincer, nu am reușit să te uit. Anna a tăcut. Toată viața a visat să audă aceste cuvinte. Dar acum a realizat brusc că nu este fericită. În loc de fericire,
A simțit doar un imens sentiment de rușine. O persoană pe care a trădat-o se comportă cu ea foarte nobil. Pur și simplu nu poate accepta acest gest al lui. Va fi rușine. Anna, nu tăcea, spune ceva. Nu știu să vorbesc frumos, dar cred că tu ai înțeles totul. Dacă viața ne-a adus din nou împreună, nu este întâmplător. Aș vrea să întorc totul. Dar tu? Anna a început să plângă brusc, fără să vrea. Nu va ieși nimic din noi. Oricum nu vei uita niciodată ce am făcut. Iar eu voi aștepta că, mai devreme sau mai târziu, mă vei acuza cu asta. Nu, Denis, o cană spartă nu poate fi lipită. Denis a încercat să spună ceva, dar Anna s-a ridicat de la masă și a spus: Nu trebuie să mă conduci. Și nu-mi suna. Mami, Pavel mi-a făcut o propunere. Uite ce-i în el. Din prag, Cristina a sărit pe Anna în timp ce Anna era plecată, ambele fiice au venit să o viziteze, așa cum au scris în mesajul lor să vorbească. Și acum, în timp ce Anna își scotea încălțămintea, ele săreau în jurul ei, ambele fericite și pline de emoții. Sunt foarte fericită, a răspuns Anna, încercând să nu plângă. Pe tot drumul de la cafenea până acasă a plâns și abia s-a liniștit. Când taxiul a ajuns la casa ei, a primit un mesaj de la fiice. Ce ai cu ochii? Ai plâns? A întrebat Marina, mai perspicace. Nu, totul este bine. A încercat Anna să se eschiveze, dar a ieșit prost. Fiicele nu au crezut-o. Așa, mami, noi de fapt am venit cu tort. Am venit să sărbătorim un astfel de eveniment, iar tu plângi aici. Hai să facem ceai și să ne povestești ce s-a întâmplat. Totul este în regulă cu mine. Capul mă doare puțin. Nu trebuie, mami, te vedem prin toate. A respins Anna argumentele Cristinei. Până nu ne spui ce s-a întâmplat, nu ne vom lăsa de tine. Mai ales că în familia noastră nu au existat niciodată secrete, a susținut Marina. Anna a înțeles că fiicele merită să știe adevărul. Poate că povestea ei tristă le va proteja de greșeli. Fetele, aveți dreptate, în familia noastră nu este obiceiul să ne ascundem nimic. Dar totuși am un secret, foarte vechi, și nu este chiar un secret, ci doar o faptă de care nu sunt mândră și care mi-a distrus viața. Probabil că nici nu bănuiești că eu am fost cunoscută cu tatălui Pavel încă din tinerețe. Și pentru el, și pentru mine a fost prima dragoste. Și Anna le-a povestit fiicelor totul. Mami, îmi pare atât de rău pentru tine, a spus Marina, apoi s-a apropiat, s-a așezat lângă Anna și a îmbrățișat-o. Cristina s-a alăturat imediat, iar pentru o vreme au plâns, îmbrățișându-se ca trei prietene. Mami, înseamnă că tatălui Pavel nu te-a uitat, din moment ce v-ați întâlnit astăzi? A spus Cristina. Dar de ce plângi atunci? Trebuie să te bucuri, probabil, că el încă te iubește. Mie mi s-a părut la fel, dar toate acestea nu mai contează, și oricum i-am refuzat. De ce? Mami, ai înnebunit? Au exclamat fetele în cor. Și cum vă imaginați? El va crede mereu că o voi lăsa din nou. Nu va putea să-mi mai acorde încredere. Mama, nu ai dreptate, a exclamat Marina cu patos. Nu mai sunteți copii, ați crescut amândoi. Dacă tatălui Pavel nu ți-ar fi acordat încredere, nu ar fi vrut niciodată să se întâlnească din nou cu tine. Da, mama, sunt de acord, a adăugat Cristina. Nu cumva te vei pedepsi toată viața din cauza unei greșeli din trecut? Și pe tatăl lui Pavel de asemenea. Ai dreptul la fericire, la fel ca el. Cui va fi mai bine dacă nici măcar nu încercați? Anna nu a răspuns nimic fetelor, dar cuvintele lor au făcut-o să se gândească la multe. Nunta era în plină desfășurare, logodnicul și logodnica nu-și pierdeau din vedere ochii, dansând toată seara, iar ceilalți invitați nu se lăsau mai prejos. Anna l-a văzut pe Denis pentru prima dată de la ultima conversație din cafenea. A observat că el încerca să nu se intersecteze cu ea. S-a supărat. A înțeles Anna nu se supăra, deoarece îl înțelegea. Banchetul de nuntă se apropia de sfârșit, iar în curând va fi timpul să se întoarcă acasă. Și nu-l voi mai vedea. Chiar dacă copiii noștri sunt acum soț și soție. El va găsi modalități să nu ne intersectăm, s-a gândit Anna cu tristețe. Mami, a spus Marina, încercând să strige peste muzica tare, așezându-se lângă Anna la masă. De ce stai? Pur și simplu pierzi timpul. Trebuie să vorbiți, nu poate să se termine așa. Marina a zburat, iar muzica s-a schimbat în una lentă, iar o melodie din tinerețea Anei a început să cânte. Anna a simțit că cineva o ridică de la masă și o conduce de mână la Denis. Acesta stătea singur și privea la fiul său dansând cu tânăra soție.
Pot să te invit? A spus Anna și, fără să aștepte, l-a condus pe Denis pe ringul de dans. Au dansat în tăcere, iar apoi Anna și-a așezat capul pe umărul lui Denis și a simțit cum el o îmbrățișează imediat mult mai strâns decât era necesar pentru dans. Ce cuvinte mai sunt necesare? Amândoi vrem să fim împreună, s-a gândit Anna și l-a privit pe Denis în ochi pentru a se asigura de asta. E ridicol. La vârsta noastră, nimeni nu se mai căsătorește, spunea Anna rușinată, stând în fața ofițerului stării civile în rochia subțire de dantelă de culoare albastră deschisă. Poate că ar trebui să plecăm, înainte să fie prea târziu? Dar mie nu-mi pasă ce vor spune alții, a răspuns Denis, ale cărui ochi străluceau de fericire. Mai ales că amândouă, eu și Cristina, ne-am căsătorit, a adăugat Marina, ținând în mână un buchet imens de trandafiri. Așa că a rămas doar tu, mami. Și dacă nu ne grăbim, voi naște chiar aici și acum, a strigat Cristina, ținându-se de burtica ei mare. Așa că haideți repede. Și toată familia s-a îndreptat spre ușa oficiului stării civile.